de salutare, prieteni! Bine v-am regăsit la un nou vlog ceva mai informativ. Vreau să vă spun de câte ori voi posta pe lună. Deci, voi posta cam... că la mine pe lună, nu pe lună. Cât voi posta pe săptămână sau depinde cât timp am. Da, asta este toată chestia. O să postez din ce în ce mai des până mă prind cu vlogurile, cu editatul. Asta încerc acum să editez, să șterg din video și să le adaug, să șterg din celălalt și să le adaug ca la așa. Deci, sunt aici, pun pauză de exemplu și mă mut aici. Ceva gen, ca Ilie, cum face în unele faze și cum fac eu în celălalt videoclip. Și cam asta încerc aici, în acest video, de câteodată. Fac destul de multe teste. Și eu am fost Ianis. Ca să știți, o să ne revedem data viitoare.